Top 3 componente ale unui robot. Microcontrollerul este ca un magician care controlează mințile roboților. El le spune ce să facă, când să se oprească, să meargă, să lumineze sau să scoată sunete. Motoarele sunt ca superputerile unui robot. Ele îl ajută să se miște rapid sau să ridice lucruri grele, exact ca un supererou. Un motor poate face ca roțile robotului să se învârtă, făcându-l să zboare pe podea ca un supervehicul. Gândește-te la senzori ca la ochii și urechile unui spion robot. Ei sunt super specialiști în detectarea lucrurilor ascunse. Un senzor îi poate spune robotului să se oprească înainte să se lovească de un zid. La fel cum un supererou simte pericolul înainte să se întâmple.